Bun regăsit, doamnelor și domnilor, la o nouă ediție a emisiunii Raportul de Seară. Alături de mine în platou se află doi invitați. Mai întâi îl prezint pe domnul Daniel Chirilă, director executiv Agenția Județeană pentru Ocuparea Forței de Muncă Neamț. Vă salut, mulțumesc că ați răspuns invitației. Bună ziua, mulțumesc pentru invitație. Drumul cum a fost? Lung? Nu, chiar foarte bun. E dimineața. Chiar o bucată am văzut că se asfaltează, acum se reabilitează, cel puțin în Neamț. Da, în Neamț. Da. Da, și al doilea domn, e vorba de Vlad Alexandru Grosar, președintele Fundației Județene pentru Tineret Suceava. Vă salut, mulțumesc că ați răspuns invitației. Mulțumesc și eu. Ne cerem scuze, la mulți ani n-am pregătit un tort la mulți ani de Ziua Internațională a Tineretului, astăzi 12 august. Simbolic. Da, simbolic. E vorba, o să discutăm despre un foarte important proiect, dar înainte de toate, cum li s-au intersectat drumurile Agenția Județeană pentru Ocuparea Forței de Muncă Neamț și Fundația pentru Tineret din Suceava. Sigur, problematica tineretului este complexă și sunt multe probleme aici cu integrarea tinerilor când termină școala în piața muncii și în societate. Și atunci negocierile cu Comisia Europeană au identificat nevoia unor proiecte mai adaptate pentru tineri, pentru a-i aduce pe piața muncii. A ieșit această linie de finanțare și ghidurile în faza inițială au specificat că agențiile de ocupare a forței de muncă care depun proiecte, titularii de proiect, trebuie să asocieze neapărat cu o fundație de tineret care să fie o fundație de tineret în sensul legii tinerilor. Da, corect. În momentul acela noi ne-am mobilizat să facem un proiect și ceea ce știam cât de cât am constatat că, din păcate, în județul Neamț nu mai există deloc o activitate relevantă de tineret. Mai sunt câteva ONG-uri micuțe care fac activități punctuale, mai ales în școli, ateliere, campanii antidrog, voluntariat și așa mai departe, dar foarte mici. Și, de asemenea, chiar și direcția deconcentrată de tineret și sport din județul Neamț, componenta de tineret este mult diminuată. Cred că ultima oară, acum vreo 2-3 ani, au scos niște mici proiectele de astea de finanțare a ONG-ului de tineret sau activităților de tineret și dezvoltate mai mult pe partea de sport sau pe direcția de tabere școlare. Da. Și deci partea de tineret este sublimă, dar lipsește aproape cu desărbășiri. Și atunci am găsit un ONG din Neamț care face activități de tineret, dar nu mai respecta legea tinerilor, pentru că asociații vârsta, și-a spus cuvântul, și trecuseră de 35 de ani și atunci i-am luat pe ei parteneri secundari și am zis, haideți să găsim un ONG totuși în zonă relevant. Și așa am identificat Fundația de Tineret Suceava, care, prin mici proiecte, o să ne spună mai mult Vlad, încearcă să iasă la lumină și să se dezvolte și ceea ce e mai important, a supraviețuit. Pentru că în Neamț, Fundația de Tineret, în urma crizei în 2008-2009, când au fost restructurări, a fost efectiv desființată și chiar patrimoniul de tineret a ajuns... Și nu era cât pe ce să pierdem. Da, a ajuns, am văzut, la anumiți politicieni vestiți la momentul respectiv, acum nu mai sunt vestiți, și spațiile respective sunt spații comerciale. În momentul de față nu mai aparțin, să zic, nu mai sunt dedicate activităților de tineret. Și așa am ajuns să ne cunoaștem. Pe parcursul, când am început să creionăm proiectul... Să înțeleg că e prima colaborare, da? Da, prima colaborare cu Fundația de Tineret. Când am început să scriem proiectul, în ghid, la un moment dat, probabil că inventarul din toată țara pe Fundația de Tineret, care se respecte legea tinerilor, au constatat că nu sunt, au scos obligativitatea de a ne asocia neapărat cu o fundație de tineret. Dar eu de obicei, când bat palma, am cuvânt să spun, nu, chiar dacă va fi mai greu să lucrăm pe două județe, eu vă sprijin să mergem în continuare, să vă dezvoltați și voi. Asta fiind unul din scopuri. Mai ales că noi am mai avut Agenția de Ocupare Neamț proiecte care au atins și Suceava. Am avut mai de mult un proiect de formare profesională, unde am făcut cursuri și pe zona Suceava-Botoșani și chiar acum câțiva ani am avut un proiect frumos în care Universitatea din Suceava s-a asociat cu noi într-un proiect de top pe burse doctorale și postdoctorale. Atunci agenția din Suceava nu a vrut să participe cu ei și ne-au luat pe noi asociați pe partea de consiliere profesională pentru
doctoranți, profesori universitari care făceau studii postdoctorale. A fost ceva pentru noi o provocare acel proiect și l-am terminat cu bine. Iar cu firesc nu ne-a fost frică să intrăm iar și pe zona de Suceava să lucrăm împreună. Deci, într-adevăr, a fost o perioadă foarte grea pentru fundațiile pentru tineret la nivel național, era cât pe ce să pierdem și noi. Că a fost salvată, cred că e și, nu cred, sunt convins că sunt și meritele tatălui dumneavoastră, Cornel Grosal, Dumnezeu să-l ierte. A funcționat prin asociația Juventus și așa mai departe. Era și domnul Donțu, Ovidiu Donțu, fost senator. A avocat acum și s-au făcut lucruri foarte frumoase. Cum a apărut ideea asta de a colabora, domnule Grosar, cu agenția din Neamț? Bine, proiectul se adresează și tinerilor din Suceava. Da, noi ne-am dorit foarte mult să nu rămânem, să nu stagnăm la nivelul la care eram. Într-adevăr, fundația a continuat să existe prin inițiativa tinerilor din Suceava, organizațiilor de tineret, cu sprijinul celor care aveau experiență în domeniu și am reușit să continuăm și să dezvoltăm și un spațiu pentru tineri gratuit, cu toate că nu mai avea patrimonii fundația. Și am ajuns să avem proiecte mici, dar nu pe o perioadă mai lungă de timp și nu la acest nivel la care suntem acum implicați în acest proiect. Ne-am dorit ca cei adulți să înțeleagă care sunt nevoile tinerilor, că noi pentru asta ne adresăm nevoilor tinerilor și a organizațiilor de și pentru tineret din județul Suceava, ca acele organizații și acei tineri să rezolve problemele comunității din care fac parte. Și prin acest proiect încercăm să formăm o echipă, să adunăm din toate zonele, inclusiv cei care lucrează cu tinerii, dar și tinerii care ar putea să se implice activ în comunitate și, din păcate, poate unii dintre ei nu sunt informați, nu sunt pregătiți, nu știu în ce direcție să meargă și acolo intervenim noi și încercăm să-i îndrumăm, să-i sprijinim. Într-adevăr, fundația, cel puțin la Suceava, avea mai multe sedii, dacă nu mă așa, și la Fălticeni, pierdut definitiv, în schimb, a fost o zonă cruntă. Atelier pentru dezvoltare durabilă sună, domnule Chirile, promițător, dar concret ce înseamnă? Și o să dezvoltăm cu domnul Grosar. Deci, atelierul de dezvoltare durabilă, care, să zic, primul care o să-l facă fundația acum, e un subiect foarte de actualitate. El este chiar și în programul PNRR pe care Guvernul României și l-a asumat, de dezvoltarea unei rețele de 2000 de noduri de dezvoltare durabilă în instituțiile din România. Chiar a fost de curând un master prin Universitatea din București, care s-a dezvoltat în toată țara și chiar și noi, Agenția de Ocupare, avem 5 persoane care au urmat acest curs post-universitar și sunt pentru dezvoltarea durabilă. Este o nouă abordare, să zic, a dezvoltării societății, care ține cont atât de componenta de mediu, deci de dezvoltarea care să nu perturbeze mediul, ține cont de o dezvoltare economică sustenabilă, bazată pe economia circulară, deci așa mai departe, și are componenta a treia a dezvoltării durabile, conform Națiunilor Unite, este combaterea sărăciei extreme. Iar și aici noi putem interveni și Agenția de Ocupare este, mai ales pe acest domeniu, este focusată, pentru că chiar dacă ultimii ani au fost de creștere economică, orice criză, cum este criza actuală, va lovi mai ales în păturile sărace. Da. Și dacă abia am reușit să le scoatem de sărăcie extremă, riscul ca acum să intrăm iar cu o parte importantă din populația, cel puțin în zona rurală sau din cartierele marginașe orașelor, să intrăm iar în zona de sărăcie extremă. Și atunci o abordare de acest gen este binevenită. Publicul nostru țintă, cel puțin acum în prima etapă a proiectului, sunt mulți elevi absolvenți de liceu care au venit la noi și vin mai ales cei de la liceele agricole, industriale, în prima parte acum, care nu se mai gândesc să meargă la studii superioare. Și atunci noi am preluat deja câteva sute de tineri, am început proiectul și le oferim ceea ce este mai apropiat de ei, ei fiind în zona de meserii agricole, partea de dezvoltare durabilă este foarte ok pentru ei și
stârnesc niște orizonturi, mai ales că au oportunități de dezvoltare în agricultură, care acum, finanțările prin APIA și așa mai departe, au și această componentă de agricultură sustenabilă, deci care să nu strice mediul. Sunt tineri interesați de acest sector, de această activitate, ca să spun. Și tineri. Că mulți se gândesc să plece cât mai repede în afară. Sunt foarte multe momente, exemple de succes acum în rural, bine, mai ales de tinerii care au plecat pe afară și s-au întors și au făcut ferme. Da. Și nu trebuie să vă dau multe exemple, e de ajuns să mergeți să vă uitați pe câmpuri. Câmpurile arată excelent în momentul de față deci în Moldova și asta e rezultatul muncii. Promițătoare, zona muncii. economică. Și deci, probabil că natural, tinerii care ies acum mai la 20 de ani... Deci nu putem forța. Trebuie să educăm, da? Da. Deci ei se uită la cei de 35-40 care au succes, chiar câștigă bine. Vezi cum se ridică casele frumoase, cum are o hală, 3 utilaje și așa mai departe. Și atunci e o zonă de succes. Și atunci acest atelier va fi foarte util pentru ei. E numai o picătură mică, dar care ajută. Da. Ne întoarcem la domnul Grosar. Am uitat să menționez titlul proiectului, da? Compas, competențe pentru autodezvoltare și succes sustenabil. Mă rog, proiectul este cofinanțat, a precizat domnul director. Dezvoltați acest proiect. Eu știu cum, dacă puteți să povestiți, eu știu, o scenă, o fotografie din acest atelier. Noi ne vom axa pe mai multe tipuri de ateliere. Plecând de la nevoile tinerilor, după cum spuneam, vom organiza și ateliere pe partea de artă și cultură, pe partea de tehnologie și informație, pe partea de voluntariat. Deci, practic, vom încerca să atingem acele domenii de interes pentru tineri, astfel încât ei să fie interesați, să participe și să fie atenți la ceea ce vom organiza și, plecând de la o informație atractivă pentru ei, să ajungem ulterior să îi determinăm să își atingă maximul de potențial. Deci acest proiect are și o componentă de consiliere, are și o componentă de formare, pentru că noi în zona de nord-est avem un număr foarte mare de tineri, peste 1 milion de tineri, și următoarea regiune știu că este cea de Sud-Muntenia, dacă nu mă înșel. Și acești tineri au nevoie, pentru a deveni cetățeni activi, să fie sprijiniți. Odată ce termină formarea inițială, cea la școală, nu mai au parte, din păcate, de o formare pe zona de non-formal, în sensul că să învețe prin joc, să învețe prin domenii de interes pentru ei. Și acolo intervenim noi. Încercăm ca să-i facem atenți la capacitatea lor și să își atingă acel maxim de potențial, după cum spuneam, în colaborare noi cu celelalte instituții din zonă. Nu vom face doar noi acest lucru, vom avea parteneriate cu diverse instituții, ONG-uri, cu diversi actori care își doresc și ei și care au și misiunea de a sprijini tinerii. Practic vom uni oamenii pentru a sprijini tinerii. I-am înțeles. O să firul roșu al proiectului, adică a politicii publice de care o reflectă acest proiect, este de a aduce tinerii, deci după ce termină școala, sau din zona gri, unde nu se înregistrează nicăieri. E nevoie de acest proiect pentru că nu avem școli profesionale sau școlile alea? Nu este un proiect clasic de ocupare a forței de muncă. Firul roșu este tot partea de a-i aduce până la urmă în societate și în câmpul muncii. Ce se întâmplă? Dintr-o generație, la nivelul județului Neamț, din 3000, am ajuns doar cam 300 să se reflecte în statisticile oficiale în primii un an, doi după ce termină, în afară cei care pleacă la universități. Pentru că tinerii nu știu ce vor efectiv pe piață, nu vin pe piața muncii la început. Deci au diferite căutări, încearcă în străinătate, câștigă sume modice de bani numai din anumite experimente care le folosesc, să zic, în weekend, dar nu încep o carieră în mod clar. Până acum abordarea era strictă prin agențiile de ocupare sau proiectele de măsuri active pe piața muncii. S-a constatat că eficiența nu este chiar cea care ar trebui și atunci se încearcă aceste proiecte mixte care, pe lângă partea de ce ține efectiv de carieră, să aibă și componenta asta de dezvoltare non-formală sau activități care să-i atragă în aceste centre de tinere care le dezvoltăm noi.
și care deci au aceste ateliere, care le fac ONG-urile de tineret, cum este Fundația de Tineret aici la Suceava, și care să facă mult mai atractivă venirea naturală a tinerilor spre noi. Și cu ocazia asta și înregistrăm, unul din scopurile proiectului să înregistrăm în evidențele agenției, să facem o consiliere profesională aprofundată, avem o echipă de 6 psihologi în proiect, deci 3 de la noi și încă mai sunt de la celelalte instituții, prin care să îi ajutăm să se dezvolte personal, orientați spre cariera lor, pe care ei o neglijează până spre 30 de ani. Da. Și atunci să fie mult mai fluidă această trecere spre piața muncii a lor. Asta ar fi firul roșu și deci avem pe lângă partea de consiliere de la noi, partea de ateliere, sigur avem și câteva cursuri de calificare sau de dezvoltare de competențe în vederea pieței muncii, dar niște cursuri am gândit mai atractive, adică nu este partea lucrativă de meserii profesionale și așa mai departe, adică cursuri pe competențe IT, cursuri de dezvoltare personală, cursuri, avem și câteva pentru segmente mai interesante de programator, de contabil, de manager proiect pentru cei cu studii superioare care pot să vină în centrele noastre. Astfel și cursuri aplicate, da? Da, sunt și aplicate, dar deci proiectul nu este orientat pe meserii. Sunt alte proiecte, noi avem proiecte de genul ăsta în care colaborăm cu angajatorii și în care facem sudori, lăcături mecanici, ce e nevoie. Dar nu proiectul ăsta, el în sine, e dezvoltarea acestei rețele de centre de tineret, astfel încât tinerii să interacționeze mai ușor cu instituțiile. E așa când am avut înainte, fac o paranteză, altă abordare. Tot aceeași problemă era, acum vreo 5-6 ani a fost un proiect la nivel național pe înregistrarea tinerilor niți, tinerii până în 29 de ani. Da. Dar era un proiect stil caravană. Deci noi aveam echipă, mergeam în sate și din poartă în poartă aveam datele de la evidența populației unde ar fi tinerii. Sunam, ieșea mama, vorbeam, căutam tânărul și am avut chiar un caz emblematic. Ne-am dus într-o comună la Pângărați cu echipa, am debarcat din mașini, am bătut la poartă, a venit mama și i-am zis să-l căutăm pe Daniel, tânărul care apare în evidență, să-l înregistrăm la șomaj. Mama strigă, vezi că au venit ăștia de la șomaj să te ia. Tânărul a fugit prin spate, prin grădină și s-a dus, parcă îl luam cu arcanul. Cu arcanul, în armată, da. Și atunci s-a zis, poate nu asta era cea mai... A fost eficient proiectul, poate nu era... Asta voiam să vă spun, dacă... A fost eficient, dar poate nu era cea mai bună abordare, asta strict administrativă, adică noi ca instituții ne-am dus... Bun, acum am înțeles că mai sunt foarte mulți tineri care ezită să meargă să se înscrie la șomaj. Da, de asta procentul este de 10%. Da, că ar fi o rușine. Noi am fost tineri acum recent și știm exact care e situația, pleacă de la informare. Tinerii nu sunt informații, ei nu cunosc ce oportunități au, în primul rând. Și în al doilea rând, nu știu exact când să beneficieze de ele. Și dacă expiră acea perioadă în care se pot înscrie după ce ajung să finalizeze facultatea, dau un exemplu, nu se mai înscriu pentru că nu mai beneficiază de subvenție. Și atunci trebuie ca să lucrăm și la partea de informare, pe lângă dezvoltarea de competențe. Odată ce ei vor ști, sunt mult mai mari șanse ca ei să acționeze. Ce urmăriți să schimbați în mentalitatea tânărului prin acest proiect, prin alte proiecte? Se poate modifica ceva? În primul rând să-și dorească să își folosească timpul liber. Unii tineri se obișnuiesc poate să nu aibă oportunități în jurul lor sau nu le cunosc și atunci intră într-o stare de apatie, nu devin cetățeni activi. Noi încercăm să integrăm pe piața muncii, dar în același timp, deci socioprofesional, ei să ajungă să fie activi și să fie capabili să desfășoare activități. Și acest lucru, după cum spuneam, îl putem face plecând de la faptul că și noi suntem apropiați de tineri. În cazul meu, eu nu mai sunt acum conform legii un tânăr, dar că e până în 35 de ani conform legii tinerilor și eu am 37 în momentul de față. Dar noi mulțumesc mult, dar noi ca Fundație pentru Tineret ne adresăm și în calitate de adulți pentru tineri. Deci, practic, noi suntem apropiați de tineri, înțelegem mai bine ceea ce își doresc tinerii și majoritatea voluntarilor din cadrul echipei noastre sunt tineri. Și atunci putem ști care este pulsul tinerilor la zi. Putem să ne consultăm cu ei și putem acționa într-un mod eficient, astfel încât, în colaborare cu persoanele care au experiență și știu exact cum
ar putea tinerii să aibă cele mai mari șanse în viață, să putem să determinăm această schimbare despre care m-ați întrebat. Vă rog. Acum vă spun. Tânărul care reușit să-l convine și l ducem în centrele noastre, intră într-un program, v-am spus, de consiliere avansată. Care ce înseamnă? O parte de autocunoaștere a problemelor lui și apoi diferite instrumente pe care îl abilităm să acționeze în societate. Deci psihologii chiar asta fac prin diferite jocuri cu ei. Deci vă garantez că un tânăr care urmează tot traseul de consiliere, unde este chiar și consilierii de grup, unde ei lucrează împreună sigur, la sfârșitul programului va fi un tânăr orientat social altfel și care sigur se va valoriza, adică va deveni conștient. Bineînțeles, în afară de asta sunt și oportunitățile legale pe care ei nu le cunosc. Faptul că înregistrarea la Agenția de Ocupare îi dă anumite drepturi, nu numai dreptul la acel mic ajutor de șomaj pentru 6 luni, important este acum și asigurarea de sănătate, care este de aici, dar îl face pe tânărul respectiv să fie eligibil pentru diferite scheme de finanțare din politicile publice de ocupare, cum sunt subvenționarea locului de muncă, deci angajatorul primește o sumă de 2250 de lei pe lună, un an de zile dacă îl angajează, el primește o primă de angajare, în funcție de statutul lui sunt 2-3 tipuri de prime, deci niște bani în plus, iar acum este în programul de guvernare, sperăm să, de vreun an, 2, dezbatem, să primească și anumite primii de stabilitate după ce se angajează. De exemplu, mă întreba colegul dumneavoastră de un proiect de acum câțiva ani de finanțare a subvențiilor și unde succesul a fost limitat în sensul la Neamț din 100 de locuri de muncă subvenționate, în 6 luni jumătate din tineri au abandonat locurile alea de muncă. Ei nu primeau nimic în plus. A fost o greșeală și din partea patronilor care aveau o abordare, să zic... Adică așteptau aia 2000 de lei, 1900, nu? Nu. Acest salariu? Ei primeau salariul minim, cel puțin, conform legii. Da. În schimb, angajatorul care primea acea subvenție 2250 de lei nu făcea niciun efort. 2250, așa. Deci statul plătea, de fapt, salariul. Jumătate din salariu sau ceva mai mult. Dar zic, angajatorii aveau o abordare de aia de capitalism de anii 90 în care nu... Trebuia totul profitul să fie de 80%, nu? Da, să spunem. Deci nu făceau un efort de a face atractive acele locuri de muncă. Nu neapărat prin pachetul salarial. Contează și pachetul nesalarial. Deci modul cum îl integrezi în societate, în societate comercială, industrială mă refer, cum îi dai niște, să zic, să-l bați pe umăr până la urmă când reușește la o chestie, să-l încurajezi să facă ceva. Atunci statul a gândit această schemă, care sperăm să intre chiar dacă sunt condiții de criză, în care în primul an și tânărul să primească o primă de stabilitate de 1000 de lei pe lună, dacă rămâne timp de un an. Iar în al doilea an, prima să crească la 1200 sau 1500 este în dezbatere. Ei, poate suma asta care va veni pe lângă salariul, virată prin Agenția de Ocupare, îl va stimula pe tânăr să rămână la locul respectiv de muncă. Și poate în timp să conștientizăm firmele să treacă pe un sistem, să zic, de abordare a resurselor umane mai creativ, mai, să zic, stimulativ pentru cei pe care îi angajează. Acele firme etice care au politici proprii de responsabilitate socială și așa mai departe. Și sperăm că în timp vor evolua lucrurile. Spuneți-mi, mă rog frumos, această subvenții sau nu știu cum de 2250 de lei care au fost sincopi în alocarea acestor sume? Da, fondurile nu sunt totdeauna suficiente și de asemenea problema nu e la tineri. Problema e că legea a fost scrisă acum 20 de ani pentru cei peste 45 de ani. Da, corect. La momentul respectiv, eu eram director adjunct 20-25 de ani, se închideau marile platforme industriale din orașe. Și atunci oamenii care erau pe la 45-50 de ani și care fusese învățați la un singur loc de muncă, erau obișnuiți numai cu un singur loc de muncă care îl aveau ei de când termina profesionala, să spun. Era foarte greu să se reorienteze pe piață. S-au inventat această subvenție. În momentul de față, statul finanțează la fel, dar zona 45-55 de ani sunt cei mai buni lucrători și cei mai competenți și vânați de angajatori. Adică nu cred că e corect ca statul să mai finanțeze acolo unde nu trebuie să finanțeze. Trebuie să finanțeze acolo unde trebuie. Probabil că creșterea limitei de vârstă la 55 de ani pentru segmentul adult ar limita fondurile exact chirurgical, unde e nevoie de ele. Și atunci s-ar degreva mai multe fonduri pentru tineret, pentru că sacul e comun.
Da. Adică banii mâncau cei peste 45 de ani. Da. Nu ei, angajatorii care angajează peste 45 de ani și anumite fenomene, să zic, distorsionante sunt pe acea zonă. Și atunci pe tineri nu mai rămâneau de ajuns bani și nu se insista. Da. Deci dacă fondurile ar fi alocate special pentru tineri și ar fi și această schemă, să zic, de stabilitate și de asemenea se dezvoltă acum foarte mult schemele de ucenici, care prind poate mai mult sau mai puțin. În Ardeal prind mai bine, la noi în Moldova mai puțin. O să dezvoltăm subiectul, că este interesant. Luăm prima pauză de publicitate, doamnelor și domnilor, revenim. Am revenit în platou, doamnelor și domnilor, pentru partea a doua a emisiunii Raportul de seară. Alături de mine se află domnul Daniel Chirilă, director executiv Agenția Județeană pentru Ocuparea Forței de Muncă Neamț, și Vlad Alexandru Grosar, președintele Fundației Județene pentru Tineret. Am rămas, domnule director, la acea schemă pentru ucenici. Mi-am adus aminte, povesteau părinții noștri, în secolul trecut, în mileniul trecut, ca să spunem așa, ca să ajungi șofer, da, de autobuz, să spunem, cel puțin la Suceava, așa, trebuia să fii mecanic, da, trecut prin așa, făceai ucenicie sau pe utilitarele, să zicem, celor de la actuale EON sau cum era. Trebuia să faci vreo 2-3 ani de ucenicie lângă un șofer profesionist, apoi să te urci, nu oricum. Asta 50-60. Da. Acum de câțiva ani se încearcă revigorarea unor scheme de ucenicie după un model european. Da. De aceea și anumite dificultăți, că când importăm modele, nu tot timpul se bat 100%. Da. Mai este și învățământul dual. Dual, da, dar care la fel, pot spune în județul Neamț, abia supraviețuiește o jumătate de clasă de învățământ dual de câțiva ani, era pe lângă refill. Acea combinat de ferii sintetice care a fost prima societate mixtă româno-italiană de pe vremea lui Ceaușescu, să spunem așa, și care încearcă sistematic să țină acea jumătate de clasă în viață. Deci, noi avem hipermarketuri, uzine, întreprinderi și fabrici. Da. Pe partea de ucenici, deci în ce constă? Statul vine tot așa cu o subvenție de 2250, din care angajatorul trebuie să găsească un formator de formare profesională sau chiar el înăuntru să se autorizeze ca formator de formare și în funcție de meseria pe care vrea să o urmeze în schema respectivă de ucenici, durata este de la 6 luni la 3 ani. Meseriile mai complexe se pot duce la 3 ani, meseriile obișnuite 1 an de zile durează schema aia de formare, iar pentru calificările de nivel 2 este de 2 ani. Deci, ce este de fapt? Este un curs de formare profesională pe schema autorizată de Agenția de Prestații Sociale prin Comisia de Autorizare a Formării Profesionale și numai că este extins pe o perioadă de producție mai lungă. Adică tânărul, bine, nu numai tinerii pot fi ucenici, pot să fie și cu vârstă mai înaintată ucenici când schimb meseria. Ei sunt angajați pe codul COR, codul ocupațiilor de ucenic, deci nu pe o calificare, și timpul reglementat prin nomenclatoare legale, el este angajat, dar urmează și acel curs. Adică o dată pe săptămână, de exemplu, fac teorie într-o sală pusă la dispoziție de întreprindere respectivă sau de un formator, iar pe partea de producție sunt supravegheați atât de un maestru de practică, cât și de un responsabil de ucenic, care îl urmărește timp de 1 an și face rapoarte zilnice cum evoluează el profesional. Și statul deci subvenționează o schemă de asta. În Moldova nu mulți aplică la această schemă dintre angajatori pentru că aveau acea alternativă cu subvenție care era la aceeași sumă. Pe când aici la ucenici trebuie să depui un efort. Deci să ai un lector sau să contractezi un lector, să ai un maestru sau o persoană de la tine din unitate care să aibă grijă de acei ucenici 1 an de zile, să-i formeze. Adică pe fiecare operație de producție din meseria respectivă, conform programei școlare. Deci programa este cumva avizată de Ministerul Muncii și pe acea schemă trebuie să lucrezi operațiile care sunt. Iar la final primești calificarea, deci diplomul de calificare emisă de Coantetul Ministerului Muncii, ANC-ului, a Autorității Naționale de Calificări, să spunem mai corect,
Și deci diploma e recunoscută toată Uniunea Europeană. Deci, Da, am înțeles. Ajungem imediat și la domnul Grosar. De ce credeți că în Ardeal există mai mult interes decât în Moldova? E o anumită tradiție la anumite unități industriale, în zona Brașovului sau a Sibiului, deci merge foarte bine și chiar am văzut acum și în Oltenia, pe la Craiova, tot la fel merge bine. Bine, acolo e o zonă dezvoltată din punct de vedere economic, sunt multe fabrici lucrative, să spunem. Și merge. Încercăm și noi, la mine cifrele sunt mai mici, cel puțin la Neamț, dar nici la Suceava nu sunt extraordinare, să zic. Acum, dar poate ușor bulgările de zăpadă să rotește și să mărește. Da. Domnul Grosar, de ce aceste diferențe? M-ar interesa, eu știu, o analiză a unui tânăr făcută. E interesant pentru că un tânăr, dacă termină școala, el nu este... Pe vremuri, Moldova exporta mână de lucru spre Ardeal, spre Timișoara și așa mai departe. Recent m-am întâlnit cu Vameș, da, Timiș, la oameni din Vicovul de Sus. Da? Aici au crescut, aici au făcut, acolo. O comunitate destul de frumoasă în zona respectivă. Bine, foarte mulți plecați, erau fabrici de încălțăminte, Cluj și așa mai departe. Acum care este vorba de... Zis că informație, dacă nu sunt informați tinerii. De a te plia exact pe nevoia tânărului. El, dacă la un moment dat încă nu știe în ce direcție să meargă în viață, e nevoie, în primul rând, să se stabilească direcția și apoi să depune se simte și o nerăbdare, că vrea să câștige, cum a zis și domnul director, rapid un salariu foarte bun. Exact. Lipsește partea de practică. E foarte multă teorie și nu există posibilitate pentru ei ca să aplice ceea ce învață sau ceea ce aud, în primul rând, să vadă dacă le place. Și acolo intervine și voluntariatul, pentru că poate completa școala, oferă acea practică recunoscută prin diplomă de voluntariat, ceea ce e cerut, spre exemplu, la o angajare. Da. Deci experiența muncă poate fi completată prin voluntariat. Apoi, dacă este exact pe domeniul dorit de acel tânăr, cu siguranță el ajunge la o performanță peste medie. Foarte mult a contat și migrația tinerilor, exodul tinerilor, din păcate, din România s-a axat pe faptul că în România eforturile dedicate tinerilor nu se pliază pe nevoile tinerilor, după cum spuneam. Se pierd energii, tânărul are o foarte mare energie pe care o poate investi în el și în comunitate, doar din cauza faptului că nu se înțelege ce își dorește un tânăr. Și acolo tare mult ne dorim și prin acest proiect și prin alte inițiative pe care le avem și prin programele de voluntariat pe care le oferim și prin tot ceea ce facem noi, să le dăm speranțe că se poate și la noi. Se poate și în județul Suceava, se poate și în România și să nu mai fie nevoie nici măcar să se plece din zona noastră în Ardeal sau în alte zone mai dezvoltate. Da. Când ne referim la tineri, nu ne gândim doar la cei care au terminat liceul sau colegiile, sau ne referim și la cei care au terminat studii superioare. Bun, dar când un angajator impune, printre alte solicitări, experiență, de unde un tânăr care termină facultatea să aibă experiență? La stat, de exemplu, dacă te duci la direcția urbanism, contabilitate, minim o solicitare, minim 5 ani de experiență. Cum se va da? Adică tânărul ăsta când îi se pune, dar de unde? Tocmai am terminat și facultatea. De unde să am eu 3 ani de experiență? Poate ar trebui angajatorul să explice, omule, stai un an, te obișnuiești cu noi și după aceea îți dau un salariu mai mare. În cadrul acestui proiect noi vom colabora... Dar dacă îți spune 3 ani, nici nu accesezi, nici nu te duci. Vom colabora și cu alte organizații care oferă diverse oportunități de implicare a tinerilor în timpul lor liber pentru a obține acea practică necesară în ceea ce își doresc sau pentru a identifica ceea ce își doresc. Și astfel ei vor deveni interesați și în același timp cu acte în regulă, pentru că odată ce acest voluntariat, după cum spuneam, este certificat. Este certificat cu acte care sunt cu aceeași valoare ca și cum ar fi fost angajat. Câmpul muncii, da? Exact. Și atunci voluntariatul completează și tânărul primește acea motivație necesară pentru început, ca apoi să se dezvolte într-un mod mult mai aprofundat.
Bun, este un obstacol cerința aceasta să ai... Sigur, eu pot să vorbesc din punctul de vedere a unei... solicitarea e poate și firească până la urma urmei. Da, bineînțeles că orice angajator își dorește ca imediat lucrătorul să aibă randament. Da. Dar cei care sunt mai, să zic, dezvoltați pe partea de orientați pe resurse umane, acceptă să crească tineri. Adică sunt și multe exemple de succes acum. Da. Ce pot eu vorbi din punctul de vedere a unei instituții publice este faptul că sunt politicile publice, care vi le-am și expus, care ajută să depășim această barieră. Chiar am fost și la niște conferințe că vorbea de sectorul de stat să intri, unde diagnosticul cel puțin fusese la o conferință la începutul anului, de la ANFP, Agenția Națională Funcțională, undeva sub 9% este procentul tinerilor până în 35 de ani în administrație. Restul funcționarilor sunt bătrâni spre pensie. Deci, vă spun și la noi că media. Și atunci anumite scheme acum de recrutare, deci va fi o reformă, nu vreau să o laud eu, că nu e instituția mea. Se pare că va fi o reformă fundamentală de recrutare în sistemul public gestionată de ANFP. Astfel încât să scot la diferite concursuri acum, este centru, cred că chiar și la Suceava de recrutare, periodic sunt concursuri, chiar dacă nu sunt posturi. Tinerii pot să fie, după ce trec concursul, când sunt posturi, vor putea opta pentru ele, pentru faza a doua de interviu. Și așa mai departe. Și atunci politica publică, deci a statului, încearcă să se orienteze tot printr-un proiect european, cred că de tip PNRR, este de a deschide ușile administrației pentru tineri, lăsând mai puține posturi, adică nu te mai lasă să scoți la concurs dacă s-a plecat un om la pensie sau mai târziu după 50 de ani, nu te lasă să scoți consilier superior iar. Deci, obligatoriu, prin anumite limite administrative, posturile vor fi transformate în debutant sau consilier asistent, astfel încât să dea ocazia de a primeni administrația și chiar simțim nevoia de tineri în administrație. Se încearcă și la primăria municipiilor reședințe de județ ceva. Probabil sub umbrela ANFP-ului, deci pentru că Agenția Națională a Funcționării Publici e o instituție care cumva are competențe, cum avem și noi, Agenția de Ocupare pe partea privată, de a piața muncii, ei sunt pe partea efectiv, pe partea publică. Și au prins momentul ăsta nasol acum de restructurări, de închideri, dar proiectul lor a văzut că merge. Chiar săptămâna trecută am văzut că au avut concurs de recrutare la nivel național. Cum spuneați, domnule director, că există politici care și sună frumos și sunt de ajutor pentru forța de muncă. Tânărul, domnul Grosar, a spus că totuși informația nu ajunge la beneficiar, ca să spunem așa. Ce trebuie făcut? E suficient ca ONG-urile și agențiile județene pentru ocuparea forței de muncă să informeze, să anunțe, sau cum ar trebui? Cine ar trebui să se mai implice? Pentru că, iată, informația nu ajunge la beneficiar. Da, deci un proces a fost explicat de Vlad. Și asta facem și noi. Dar el câmpul lui este mult mai larg decât reușim noi să facem. De aceea și vin aceste finanțări, cum e această finanțare pentru dezvoltarea Centrului Tineret. Tocmai pentru a lărgi câmpul de difuzare a informației, cât mai mult să ajungă la tânăr. Noi, de exemplu, acum semnăm un parteneriat cu inspectoratele școlare de la Neam și apoi și la Suceava, astfel să intrăm în unitățile școlare, în licee, deci ne adresăm la tinerii peste 16 ani prin acest proiect. Noi am intrat și până acum, este un program care îl are anual, deci mergem la clasele terminale și expunem informațiile. Există activitate de acest gen nevăzută, dar poate, să zic, câteodată, mass media sau... nu se vede neapărat la mass media, câteodată e mai formală, că mergem la elevi, dacă mergem în aprilie, la elevii de-a 12-a să le spunem despre șomaj și ei să gândesc cum să dea admiterea sau bacul. Urechile, chiar dacă ei se uită la noi, câteodată sunt închise. Nu ajunge. Asta depinde și talentul nostru de a fi cât mai atractiv în a difuza informația. Trebuie să fim pozitivi. Deci pas s-au făcut și lucrurile cresc de câțiva ani. Cursurile organizate de agenția la Neamț sunt accesate, sunt de tineri și nu numai. Sigur. Sunt cursuri de formare, de formare, de perfecționare. Sigur, accesează. Noi încercăm să le facem mai atractivi sau mergem pe anumite zone mai deficitare, să spunem. Nu. Normal așa trebuie pe alea deficitare, dar dacă scot un curs de sudor sau de lăcătuș mecanic,
mai puțin să orienteze tânărul spre el, cu toate că un sudor în momentul de față e ca pâinea Mai ales caldă. cei care lucrează la rețeaua de gaz metan, acolo trebuie să ai atestat. Nu neapărat. Noi, de exemplu, avem și unități economice care fac diferite cazane, acolo trebuie să ai și echipamente atestat, industriale. adică se caută meseria. Da. Noi, de exemplu, avem alt proiect european câștigat pe formare și avem cursuri de lăcătuș mecanic, de sudor, de încă ceva prelucrător, parcă prin așchierii. Și deci orientăm și tineri spre cursul respective. Câteodată numai prin orientare, avem și componenta, dăm niște subvenții, de exemplu, cu proiectul european, pentru cine se duce la cursul respectiv, deci o sumă de bani, și avem și partea punitivă cât putem să nu o folosim, adică putem să tăiem ajutoarele de șomaj dacă cineva refuză, dar Constituția îi dă dreptul să aleagă, adică dacă eu am mai multe alternative și nu vrea să se facă, aici e deja și spune, dar vreau la cursul de contabil sau la alt cursuri, deci trebuie să respectăm decizia. Și de aceea avem și partea de consilieri în carieră, deci unde vedem cam pe unde are competențe și ori asta ar trebui din abilități. școală, că făceam noi pe vremuri din școală. Păi Profesorii dedicați căutau un talent al tău. Păi nu, noi facem acum, am făcut și până acum și acum prin proiectul ăsta intrăm mult mai activ, să zic, în școli, pentru că din cei 1500 de tineri care ne-am propus să-i facem, undeva la câteva sute îi vom face pentru cei 16-18 ani în școală. Și avem programele și ateliere de atractive, cum a povestit domnul Vlad, dar și orientarea în carieră, unde venim cu teste, consiliere, să zic, în carieră de grup, unde ei învață să joacă și își identifică niște instrumente, gen roata unică, spațiul vieții personale și așa, niște instrumente psihologice în care îi orientăm spre chestia asta. Și, de exemplu, mai avem în zonele, să zic, mai puțin de potențial pe la școli profesionale, facem și consilierii copii-părinți. Adică chemăm în clasă și discutăm părintele împreună cu tânărul de 16 ani, astfel încât să-l convingem cu o carieră profesională, e ceea ce îi trebuie. Și aici, în realitate, cel puțin în mediul rural, din păcate, cifrele chiar le-am văzut zilele astea, iar s-au redus, adică câți din tinerii din rural se mai duc la liceu sau mai urmează, au potențial părinții să-i susține să meargă la facultate. Și atunci noi le oferim chiar alternativa reală și care e foarte posibil. Am făcut consiliere, de exemplu, cu elevii de școală profesională de instalator sanitar la un liceu. Deci ăia au viața asigurată când termină, pentru că instalatori să caută și o să aibă și capacitatea, dacă stăpânesc meseria, să aleagă ei, nu patronul. O intervenție cât de mică nu coboară sub 150 de lei, cel puțin în păi asta vreau să spun. Adică sunt alternative acum pe zona lucrativă, unde atractivitatea pieței este foarte mare și salariile pot fi bune. E foarte onorabil să fii instalator, să câștigi bine, cum e la fel de onorabil să fii funcționar administrativ într-o unitate. Da. Aș vrea, din punctul dumneavoastră de vedere, ca profesionist, și apoi o să-l întreb și pe domnul Grosar, dacă ați face o analiză a tinerilor din regiunea Nord-Est, care ar fi o fotografie, o scenă, nu știu, un portret succint? Da, v-am dat câteva elemente deja. Deci, în anii 90, din absolvenții de liceu, 60% se adresau agenției și lucram cu cifre mari. Acum am ajuns, datorită diferitelor factori care eu mai spun și Vlad și dumneavoastră, reticența lor de a se înscrie în evidențele de stat ale agenției, abia 10% din fiecare generație vin la noi direct. Și până pe la 30 de ani, zona de vârstă până la 30, nu se prea regăsește nicăieri într-o zonă gri. Adică noi avem acces, bazele noastre, bazele de la ITM, de la finanțe, de la pensii, cu asigurație, adică vedem cam un CNP, ce se întâmplă cu el la 28 de ani. În momentul ăsta, dacă am un CNP de 28 de ani, știu cam ce face. Ei, pe zona asta de integrare pe piața muncii, multe nu se regăsesc, nu sunt nicăieri. Deci e o zonă, să spunem așa, unde trebuie lucrat foarte mult. Și de aceea sunt aceste proiecte, să
Să încercăm să-i aducem cât mai mult, adică să eliminăm acea paranteză de viață între 20 și ceva de ani și 30 de ani, în care ei nu se regăsesc și unde numai viața, în momentul de față, îi învață că trebuie să vină pe piața muncii. Ei vin pe la 30 de ani. După experiențele din Italia, de nu știu unde, că eu tot le explic. Mai bine lucrez în construcții la noi, că poți să iei 1000 de euro, decât să te duci în Italia, nu câștigi nici 800, plecat de acasă, stau câte 4-8 într-un apartament în niște condiții mult sub cele care le-ar avea acasă, unde ar dormi pe perna lui, dar caută, ei vor să experimenteze. Și atunci, după ce îi învață greșelile din viață, spre 30 se apucă. Dar anii ăștia sunt pierduți, că sunt anii cei mai buni de creștere în carieră până la 30 de ani. Deci dacă te apuci de carieră la 25, până la 30-35 ai potențialul maxim să crești. Cum ați spus dumneavoastră în prima parte, există și povești de succes. Ferme mici, eu știu, ateliere mai mici sau mai... Exact. mai dotate, dar au prins acolo experiență și se întorc, pentru că văd că cel puțin ești acasă. Mulți învață, cu ce vin foarte buni de acolo, vin că învață tehnologia agricolă nouă și vin și o aplică în solarele de aici și așa mai departe, tehnologia pe care au învățat și au lucrat ca muncitori simpli, să zic afară, și își fac ferme de succes. Și sunt multe cazuri. Pentru că sunt oportunități de finanțare. De aceea noi în program chiar avem și cursuri de antreprenoriat. Chiar am desfășurat primul curs, l-am terminat ieri la Piatra și începem unul azi la Târgu Neamț și vom face și în zona Sucevei cursuri recunoscute cu care tânărul respectiv, dacă chiar are potențial și o leacă de îndemnare, poate să aplice la startup. Sau putem să-l orientăm spre alte scheme de finanțare unde câștigă. Poate să ia 40.000 de euro până la 100.000 în funcție de câte locuri face și să dezvolte o afacere din prima. Nu sunt mulți, dar sunt exemple de succes. Cel puțin este această zonă care se autorizează la noi de economie socială, anumite întreprinderi care au o formă mixtă între un ONG și un SRL, să spun, și unde sunt fonduri. Sunt mulți titulari de schemă care oferă fonduri și unde aplici, noi îl consiliem și noi pe partea juridică, cum să-și facă respectiva societate care să aibă statutul să respecte regulile de economie socială și chiar avem firmuliții de astea de succes. De la florării, un mic atelier de făcut prelate, o cafenea, ceva. Sunt multe. Unele merg câte finanțarea și obligația 2-3 ani și după aia se închid, dar oricum, dacă un tânăr a avut experimentul ăsta 3 ani, în care a avut responsabilitatea de a ține o firmă și să aibă și 2 angajați, chiar dacă la urmă o închide sau de faliment, asta îl marchează toată viața și va ști cum să abordeze în continuare. Următoarea afacere. Deci, cum vedeți, domnule Grosar, starea tinerilor din regiunea noastră nord-est prin ochii unui tânăr? Noi am avut o posibilitate de a organiza o consultare odată la 2-3 ani, tot organizăm o consultare a tinerilor, să aflăm exact ce își doresc tinerii și care sunt direcțiile lor. Am observat că e nevoie de contexte de implicare, își doresc să fie ei cei care își iau propriile decizii și își doresc ca după ce ajung să câștige financiar, spre exemplu, să aibă ce să facă în acea comunitate. Își doresc să-și ocupe timpul într-un anumit mod plăcut. Și aici intervine și nevoia de afirmare a tinerilor, că dacă nu se oferă contexte prin care ei pot să-și consume acea energie, se ajunge într-o direcție nedorită și atunci trebuie și noi ca ONG-uri, ca instituții, ca și comunitate, să oferim contexte diverse, cât mai multe activități prin care ei pot să simtă că aparțin de acea comunitate. Este vorba și de acea nevoie de apartenență la comunitate. Să simtă că sunt primiți cu brațele deschise, așa cum și noi am fost acum primiți în cadrul acestui proiect și la rândul nostru putem să-i primim pe alți tineri să se simtă că aparțin de această comunitate și să nu plece, să rămână în zonă. Dacă vorbim despre ce este nevoie, în primul rând, în zona noastră, este nevoie de lucrători de tineret. Lucrătorul de tineret este acel specialist care susține un tânăr ca el să ia propriile decizii și doar îl susține. Deci, practic, nu ia decizia în locul tânărului,
îl sprijină pe tânăr să poată să ia decizii și să greșească, să învață din greșeli, practic să aibă acel loc în care dacă greșește nu este penalizat, nici financiar, nici verbal, să fie sprijinit să greșească, pentru că așa cum și noi de când suntem mici învățăm din greșeli, așa și tinerii au nevoie de o astfel de metodă prin care să se dezvolte. Domnule director. Da, într-adevăr, în proiect. Lucrător specialist, iată. Da, aveam cursuri prevăzute, cred că 60, nu? Sau trebuie să facem pe 3 ani, 60 de lucrători de tineret. Vom face cursuri cu Acum ei. 20 de ani v-ați gândit, 30 de ani în urmă v-ați gândit că apare așa o denumire, să spunem, sau eu știu, meserie, poate, lucrător dacă specialist. ducem în timp, aminteați de o persoană, nu vreau să mă leg de partea politică, domnul Donțu, da? Da. Domnul Donțu a fost acum 20 și ceva de ani expert dezvoltare rețea și lector la rețeaua birourile consilierii pentru cetățeni din România. A fost o schemă de finanțare FARE prin Fundația de Dezvoltare a Societății Civile, care avea niște obiective care seamănă multe cu astea. Da. Noi la Neamț făcusem atunci... N-am prea înțeles prea multe despre inițiativa, despre măsuri, despre ceea ce ținta care e... Eram încă buimaci de cap. Da. Ei, și atunci s-au creat acea rețea de vreo 50 de birouri, cred că a ajuns la 60 în țară. Eu aveam birou de ONG la Neamț. La Neamț. Și am lucrat cu domnul Donțu, de a forma pe noi atunci, acum 25 de ani, în consilieri, să zic, pentru cetățenii să fim. Și... O grămadă de seminare au organizat, cel puțin la Da, un domn cu talent pe partea asta. Da. Și eu de atunci am și rămas orientat pe dezvoltarea rețelelor acestea deci să ne gândim și de societate civilă și care au obiective de acest gen. Și chiar dacă atunci proiectul a murit, era la fel un model englezesc, cred că, cum au adus și la aici ceva. Birourile au funcționat undeva 5-6 ani, pe lângă primării sau instituții. Da. Chiar dacă nu mai funcționat, primăriile respective și-au creat un departament de lucru cu publicul care semăna cu acele propriu. Da. Adică și-au deschis ușile către cetățeni. Înainte, când te duceai într-o primărie, poate mai sunt și acolo, dar sunt și exemple pozitive. Însă te duceai și niște uși închise, niște ghișee, nici nu vedeai persoana. Pe când acum mă uit la Piatra Neamț, că au fost parteneri cu noi în proiect, când intri, e o sală mare cu birouri, afișaje, îți iei numere, te îndrumă automat cineva unde trebuie să mergi, adică chiar dacă nu mai există acea interfață birou de consilieri cetățeni care era făcut de un ONG în parteneriat cu primăria și-a făcut serviciile de așa natură încât scopul final a fost îndeplinit. S-au deschis către public. Într-adevăr, cum s-au mai dezmorțit lucrurile atunci. Exact. Și sperăm și noi să le dezmorțim acum pe tineret. Luăm a doua pauză de publicitate, revenim. Am revenit în platou pentru ultima parte a emisiunii Raportul de Seară. Alături de mine se află domnul Daniel Chirilă, director executiv Agenția Județeană pentru Ocuparea Forței de Muncă Neamț, și Vlad Alexandru Grosar, președintele Fundației Județene pentru Tineret Suceava. Domnule director, încep cu dumneavoastră ultima parte a emisiunii. Care sunt principalele provocări astăzi? Mă refer la nivelul agenției din Neamț. Provocări sunt, să spunem... Și pe piața muncii, în general. De a răspunde la ceea ce cere piața muncii în condițiile acestea de criză. De criză. Deci bugetele instituțiilor sunt infime. Deci vreau să vă spun, bugetul public pentru formare profesională l-am epuizat în martie. Dar ne-am mobilizat. Eu aș vrea să leagă telespectatorii că există totuși consum și nervos și fizic, adică funcționarul, angajatul de la Agenția Județeană, acum, practic, din Forțe de Muncă din Neamț, că stă pe scaun toată ziua și privește pe geam. Nu, eu cred... Sunt unii devotați, majoritatea devotați, care într-adevăr caută soluții la anumite probleme. Undeva peste 80% de angajații Agenției de Ocupare Neamț, peste 80% din angajații, deci lucrează într-un ritm infernal, vreau să vă spun. Cel puțin de când avem proiecte europene, cam aproape toți sunt implicați în proiecte europene. Eu vă spun și dovadă că lucrăm. De ce vreau să scot acest aspect în vigor? Unde locuiesc eu, sunt geam în geam cu agenția noastră din Suceava și văd că se pleacă și
5, 6, Da, 7 exact, și 8 da. seara. Da. Adică, și așpisul tot acolo e. Da. Nu, sunt instituții care au și puțini angajați. Noi, de exemplu, acum 20 proiecte. de ani aveam 129 de angajați, acum avem 42. Și atunci nu prea poți să stai într-o instituție de asta, că responsabilitățile sunt mari. Iar satisfacția noastră este acum, de exemplu, în proiectele de reorganizare și restructurare, Serviciul Public de Ocupare, Agenția Națională cu toate structurile, e pe un capitol separat de dezvoltare. Deci nu suntem cu cei care se reduc cu 20%, să fac. Și asta denotă că suntem o instituție utilă, social mai mult decât eficientă și chiar pot să mă laud că sunt într-o emisiune, este un articol în Defense România unde se vorbește de instituții de importanță strategică pe care România le are și care fac față provocărilor. Aceasta este Agenția Națională de Ocupare a Forței de Muncă. Forței de muncă, da. Deci într-o revistă prestigioasă, națională, de securitate națională. De securitate națională. Deci, care sunt provocările în afară? Provocările țin tocmai de această piață a muncii în schimbare, de criza unde care este acum... deficitare, județul Neamț. Pe de o parte, în anumite ramuri nu reușim să asigurăm forța de muncă necesară aici e bătălia mare. Pe ceea ce vor angajatorii. Avem zona rurală unde avem un segment de populație uzată, care ar fi teoretic e activă pe piața muncii, dar e uzată și n-ar mai corespunde la un loc de muncă, la provocările unui loc de muncă real. Și atunci încercăm să facem cu ei cât de cât ceva astfel încât să-i mobilizăm, astfel încât să-i readucem la un potențial de muncă rezonabil. Chiar aici vorbeați la un moment dat că nu mai există migrația în țară a forței de muncă, dar ea există, dar mai pe un palier de ăsta foarte. De exemplu, cei de la ajutor social, vara când îi inventarieză, îți plecați pe la stânile din Ardeal să lucreze, pentru că e un nivel de salarizare mai bun decât să lucrezi în zona asta de creștere animalelor în Moldova. Încercăm să facem față. Deci ne adresăm la toate segmentele, avem o colaborare foarte bună cu primăriile. Anual, cel puțin 10 comune intră la noi în malaxonul de servicii, adică luăm pe toți cei de la ajutor social și facem cursuri cu ei, încercăm să-i dezvoltăm. Cu unii chiar facem alfabetizare, efectiv, în comunități de rom sau ceva. Am avut și proiecte de a doua șansă, care le-am desfășurat noi, nu inspectoratul școlar, în care femei rome au făcut 4 clase, 8 clase și la urmă chiar am făcut și un curs de calificare cu ele, să spunem, și o să mai facem și în continuare. Dar un proiect de suflet, de fapt, toate sunt de suflet, că se adresează unor oameni. Deci v-am spus, am avut până de la proiect Universitatea, care eu chiar m-am ocupat personal pe profesorii universitari, care când am venit la Suceava și le-am spus avem un program de consiliere, trebuie să dăm niște teste psihologice, nu știu ce, domnii profesori de pe la mecanică erau, la început am crezut că se uitau la mine că mă mănânc. Dar până la urmă i-am mobilizat și am reușit să terminăm programul, până la proiectele pe zona cea mai gravă, la comunitățile sărace de la, să zic, din capătul județului, unde am reușit să facem anumite cursulețe. Chiar am fost de curând la Pâinea Stânii, undeva la ultima comună, la limita cu Bacău și Vasluiu. Și am găsit acolo un primar inimos care făcuse o sală de calculatoare și am adus romii și am făcut cu ei câteva lecții de calculator pe securitate, să zic, informatică, pentru că ei de acum merg cu telefoanele și nu știu unde apasă și dau un deci chiar și în proiectul ăsta, că vorbea Vlad de noile sisteme de promovare, avem un set de cursuri foarte mișto pentru tineri, creare de chatboturi, sisteme cloud, managementul timpului și rezolvarea problemelor, marketing digital pe Facebook, Google, Instagram și așa mai departe. V-am spus, competențe antreprenoriale am mai discutat, competențe digitale pentru siguranță pe internet și siguranță cibernetică. Mai avem un curs frumos pentru management de proiect pentru cei cu studii superioare, pentru tinerii care vor să facă, să zic, afaceri europene și atunci trebuie să aibă o anumită rigurozitate de management de proiect, sau un curs frumos care o să-l facem de instructor preparator formare. Vorbeam de ucenici și faptul că agenții economici
nu au în firmă acea persoană care să aibă capacitatea de a supraveghea ucenicii. Noi venim acum și facem un curs, un fel de instructor de formare, un fel de maestru, care tocmai să facă acel lucru în întreprindere. Adică cumva gândim proiectele și de a se capacita unul pe altul. Adică cumva în fiecare proiect aducem câte o treaptă în plus, astfel încât să ajute unul pe altul, să meargă în continuare. Da. Bun, eu vă întreb, poftim. Dacă un tânăr se întreabă, ce managementul timpului? Ce mă învață acolo? Aici e o chestie foarte frumoasă. De obicei când chemăm tinerii la agenție, discutăm telefonic, le spunem că programul începe la 8:30, dar poate să vină și de la 8, că nu-i problemă, ușa e deschisă de când se deschide agenția. Noi având o tradiție, fiind aproape de autogare, deschidem odată când vin autobuz. Și tinerii apar după 12, pe la 1 și așa mai departe. Și chiar am discutat chestia asta sau am avut cu colegul dumneavoastră acum ca o snoavă când am discutat să venim la emisiune. Eu am zis că în jumătate de oră dau un feedback la chestia asta și i-am scris lui Vlad și el nu a răspuns chiar în jumătate de oră și cred că o să fie primul la cel cu managementul timpului și am dat răspunsul, feedback-ul ei imediat ce am avut și producătorul dumneavoastră a fost un pic ironic pentru când mi-a spus pentru promptitudine. Eu m-am simțit foarte prost, fiind învățat așa ca la armată, chiar am fost în plutonul de alarmare, primul care trebuia să iasă jos și să anunțe ofițerii că începe război. Și atunci timpul, ora e ceva foarte important, chiar dacă suntem latini și la noi mai este sfertul academic, dar ar trebui să fie acel sfert academic. Măcar să fie în zona noastră se acceptă, dar dacă faci afaceri în zona anglosaxonă, nu există acel sfert academic, adică dacă e ora 13, ora 13. Da. Domnule Grosară, care este cea mai mare provocare când vine vorba de a convinge oameni, bun, întrebarea poate fi valabilă și pentru domnul director, să urmeze cursuri de formare, să participe la asemenea proiecte, cum e Compas, da? Să nu mai menționăm. Cred că cea mai mare provocare este să reziste în timp, în sensul că tinerii sunt obișnuiți să încerce, dar nu-și dau seama dacă vor să aibă o prezență recurentă sau dacă vor să aibă o atenție pe mai multe zile, pe mai multe săptămâni în acea direcție și atunci acea provocare reușește și pe noi să ne țină aproape de ei, să înțelegem exact cum putem face ca să fie interesați, să nu renunțe pe parcurs și cred că inclusiv și în cadrul nostru, voluntarii, cei care se implică, reprezintă o provocare să-i menținem pe o perioadă mai lungă de timp, de câteva luni, de un an, de câțiva ani, pentru că tinerii, imediat cum termină școala, caută oportunități. Și acele oportunități, dacă nu sunt oferite în zona noastră, pleacă în alte zone în care sunt oferite aceste oportunități și noi rămânem fără acele resurse umane pe care le putem implica în voluntariat, în proiecte, în comunitate. Cea mai mare provocare ar fi sustenabilitatea. Să găsim o variantă prin care să funcționeze cu persoane interesate pe termen lung. Domnule director, din experiența noastră Aici vreau să-l completez. E un fel de proiect acum care îl facem în cadrul proiectului mod de abordare pe pedagogia formării, să fim mai atractivi. Și chiar la ateliere, unde ne dă voie, adică nu e așa riguroasă legea, să fie numai formatorul cu ora ca la școală să predea, să nu știu ce. Abordarea a fost la primul atelier care l-am făcut la Piatra. Am trimis experți și de la noi, psihologi, consilieri și cei care susțineau atelierul. Astfel încât nivelul să-l țină mai mulți formatori la același timp în oră, să le țină nivelul de atractivitate, adică atenția tinerilor, să nu-i scape cum ar veni, să fie o expunere de asta oarbă la tablă și ei să nu, la un moment dat, îi pierd și nu mai sunt atenți. Mă întrebam pur și simplu, din pură curiozitate, dacă vine, eu știu, un tânăr, apelează la serviciile Agenției Județene pentru Ocuparea Forței de Muncă, care e primul lui pas? Cum trebuie să arate primul lui pas în această interacțiune? Pentru că un funcționar
de la agenții, cred că stă de vorbă cei care sunt, mă rog, pe departamente, cum sunt. Cred că stau și de vorbă și cu 20-30 de Da, persoane. bine, aici e talentul managementului de linii de la noi, de a distribui sarcinile astfel încât să... Că nu e chiar simplu să stai de vorbă cu 15. Abordarea noastră la Neamț a fost foarte clară, revoluționar. De acum 20-25 de ani noi am desființat ghișeile de atunci și să discut la masă o persoană pe scaun cu un funcționar. Majoritatea funcționarilor au multe cursuri. Noi avem și centrul nostru de pregătire propriu la Râșnov, agenții de ocupare. Deci toți funcționarii intră la un an, doi, cel puțin fac un curs și cursurile pe zona asta de abordarea clientului sunt foarte multe. Chiar pot să fac și o paranteză neplăcută aici, mai la un moment dat, dar să termin ideea. Deci, ei sunt învățați funcționarii să fie suportivi, să înțeleagă problemele, să vorbească cu ei. Totul să fie, adică acel cadru de lucru între funcționari să fie semi-intim, așa, nu intim, că sunt mai multe birouri, dar cât de cât să fie numai o relație personală 1 la 1. Iar partea de aglomerație de cod o rezolvăm pe hall-uri, chiar în curte, când avem mulți solicitanți de la ajutor social, îi tratăm din curte, avem vreo 3 ghișei, unii direcționăm, astfel încât cei care ar putea perturba un proces normal cu cel care chiar are nevoie de el, acolo procesul să fie normal. Și vă dau un exemplu foarte nasol de la noi. O funcționară de-a noastră a fost acuzată de parchetul european că a fost mult prea receptivă cu un client. Pe o schemă de ucenici, angajatorul respectiv, nu știu dacă o greșit sau nu, că nu eram eu director sau cea, deci avea niște incompletări la dosar. Și doamna de la noi l-a sunat de 2-3 ori, dom'le, îți lipsește aia, te rog, vino, adu actele, hai să facem, să rezolvăm, să vă dăm finanțarea. Să nu știu ce. Ei, și parchetul a acuzat că nu trebuia să sune la telefon, trebuia să fie o birocrație gen Kafka, în care să primească numai o scrisoare de informare, că se respinge, că să face nu știu ce, dar ea, pentru că noi, agenția, funcționarii noștri, prin natura lor, sunt cursați să fie foarte suportivi cu clienții. Și pentru că el a avut o greșeală, într-adevăr, funcționarul nostru a fost interpretat că ar fi fost într-un grup informațional de ăsta organizat, că de ce l-au învățat să-și repare documentele astfel încât să fie legi. Dar noi am fost bine intenționați. Este una din misiunile mele, nu? Misiunile noastre. Și chiar am dezbătut problema când am fost la următorul curs la Râșnov, în care tocmai asta, învățam să fim suportivi, aveam niște lecții și jucam rolurile diferiți cursanți care suntem acolo, că așa desfășoară cursurile noastre. Deci, uite, ajungem la o chestie de asta, că alte instituții privesc asta, că trebuie să fie o instituție gen Kafka, cum sunt cele care dau fonduri europene, de exemplu, unde nu discuți, nici măcar nu faci corespondență pe mail. Nici pe mail. Prin platformă, să se vadă. La 7 și 3 minute ai trimis documentul, el avea termen până la ora 2, îl citește, îți dă obiecții, prin platformă. Totul trebuie înregistrat, birocratizat. Nu mai există acea relație personală. Noi suntem învățați la agenții să fim pe relații personale. Și vă dau un exemplu, mi-ați luat un interviu, nu dumneavoastră, cineva de la dumneavoastră, pe locurile de muncă vacante. Și apărea harta cu locurile de muncă de vacante din România, unde noi apăream cu 280 sau ceva. Dar noi la Neamț avem 800 și ceva de locuri de muncă vacante. De ce avem 800? Pentru că toți funcționarii noștri sunt organizați gen key account, în sensul că au fiecare funcționar are cel puțin 10 agenți economici mari cu care lucrează aproape personal. Se cunosc de ani de zile. Și atunci, natural, cel de la resurse umane sună pe doamna Tamara de la noi și spune: am 7 posturi de confecționeri și 3 de tapițieri. Te rog, dacă ai ceva, doamna Tamara îl înregistrează în baza noastră de date, dar nu mai trece prin sistemul ANOF-ului, acea platformă Puls, pe care angajatorul e un pic mai greu. Trebuie să intre, să comunice locurile, și atunci acolo nu apar locurile, pentru că ele sunt cumva într-o relație directă, aproape personală, între funcționarul nostru și cele 10 firme pe care le are. Are mai multe firme, dar 10 mai mari, semnificative, să zic, pe care tot timpul când e ceva, lucrează până pe telefon să vorbesc între ei. Și care e radiografia acum pe piața muncii? Ce se caută?
Avem locuri de muncă chiar bune pentru perioada asta anului, în jur de 870 au fost săptămâna asta, vineri. Care ar fi de muncă. principalele domenii, sudori? Sunt și domenii industriale, domenii de servicii, construcții, merg bine. Avem și la studii superioare vreo 30 de locuri de muncă vacante, ceea ce e bine, că erau perioade în care nu găseai mai mult de 2-3 locuri de muncă vacante pe studii superioare, diferiți ingineri. Sunt anumite... Dar vor găsi ușor, mai greu? Mai greu, unii se reorientează. De exemplu, n-avem. e fabrica de airbag-uri de la Roman, care face tot timpul angajări, TRV sau ceva de genul ăsta, și care acum facem și niște grupe de ucenici, că nu mai găseau forțe de muncă, și chiar am făcut cu ei cursuri în care adaptam programa. Ei sunt tot un fel de confecționeri. Dar pe zona asta nu fac ca la un costum de haine toate operațiile, numai anumite operații. Și atunci ne adaptăm și noi oferta de formare și tot ce avem, astfel încât să răspundem la cerințele lor. Da, trebuie să mai punctăm, chiar dacă oarecum am atins și în prima parte, domnule Grosar, ce aduce acest proiect nou față de, eu știu, proiectele mai, cum să spun eu, clasice de formare? Un element foarte important pe care îl aduce, cred că este vorba că simplifică modul în care tânărul se poate implica. Cu cât e mai simplu, cu atât e mai atractiv pentru tineri. Birocrația, modul complex de a explica ce beneficii are dacă se implică, toate acestea ar descuraja un tânăr să beneficieze de un astfel de proiect. În schimb, prin proiectul nostru am reușit să depășim aceste bariere și să intervenim pentru a traduce pe limbajul tinerilor care sunt oportunitățile, cum ajută aceste cursuri, ateliere, aceste interacțiuni, informări, ca el să aibă mai multe posibilități. Și asta vom încerca să facem, să traducem pe limbajul tinerilor ceea ce adulții consideră că ar trebui să fie complex, complicat, noi să încercăm să simplificăm, să fie cât mai simplu de înțeles pentru un simplu tânăr. Să nu spuneți că nu vreți să-l completați. Ba da, sigur. Deci Vă rog. avem un obiectiv organizațional de să dezvoltăm aceste centre de tineret, adică chiar dacă se va termina proiectul, Fundația de Tineret Suceava rămâne în spațiul respectiv și în continuare va avea activități, va avea acei lucrători de tineret formați. Și la fel, chiar spațiile agenției să le transformăm între niște spații interactive. Ce am reușit să facem, am văzut deja la primele grupe care le-am făcut acum, veneau tineri care proveneau din diferite licee, iar aceste ateliere sunt făcute de așa natură încât ei să lucreze între ei. Și nu-i numai partea de achiziții profesionale sau de noi cunoștințe, e și cea interacțiune. Am văzut că după aia au început să împrietenească, e un spațiu cumva comun care să-i atragă acolo și pentru faptul că vin și socializează și fac. Și chiar îi încurajăm să facă lucrurile astea. Nu e chiar totul perfect acum în proiectul respectiv, chiar mă gândesc la un al doilea proiect în care să le fac un spațiu dedicat în care să vină ei... sunteți pe altă linie. Nu? Dar sperăm să continue. Deci, dacă vom avea succes... Bun, reacția... Vă mulțumește reacția comunității din Neamț, poate și ne spune domnul Grosar, față de acest proiect, reacția comunității. Sigur, e un domeniu în care se simte nevoia, cum vorbeam la proiectul ăla cu 25 de ani. Deci am citit în presă și până la urmă cred că îl vom găsi o carte de comun. Și Primăria Piatra Neamț și Primăria Roman depun proiecte acum la ADR pentru a-și crea niște centri multifuncționale în care să vină și culturale și artistice și nu știu, unii să vină cetățenii, mai ales cei tineri, și să interacționeze. Sau la Piatra s-a făcut un parculeț, grădină publică, s-a schimbat abordarea în el, astfel încât îi cu concerte artiștilor locale, adică nu formale. Da, am vii și cânti cu vioara acolo și în grădina publică să interacționezi cu oameni. Deci, societatea și instituțiile simt că e nevoie. Și probabil că în timp vom găsi o cale să ne unim cu ele. Chiar am văzut și proiectul la Roman, pare frumos. Ei deocamdată construiesc clădiri. Da. Dar după ce le construiesc, trebuie și să le umple cu activități și cu oameni. Și atunci, probabil, vom găsi peste câțiva ani o zonă mult mai dezvoltată pe asta. Sigur, despre activitatea Agenției Județene pentru Ocuparea Forței de Muncă Neamț
ne-ar trebui vreo 2 emisiuni de discutat, de luat detalii, dar noi ne-am cantonat pe această ultimă inițiativă, inițiativă care a debutat proaspăt de 3 luni, pe final, și o să dăm ultimul cuvânt tânărului Glosar, că e și Ziua Internațională a Tinerilor. Din calitatea dumneavoastră de director, de om care s-a implicat în gestionarea acestei activități, țineți aproape cu comunitatea, mesajul, cum vedeți dumneavoastră acest mesaj, cum ar suna? De fapt, proiectul, ce mesaj transmite comunității? Din Neamț, din Suceava. Fiți activi. Veniți în centrele de tineret ale Agenției de Ocupare a Forței de Muncă și a partenerilor lor. Domnul Glosar, cum am spus, ultimul mesaj din această emisiune. Prin acest proiect, în sfârșit, tinerii pot acum să se implice. Ei își doresc acum, nu mâine. Și cu ajutorul partenerilor noștri din cadrul acestui proiect avem posibilitatea de a le oferi oportunități acum. Să nu-i pierdem, să nu plece, să rămână, să se implice aici și împreună să reușim să facem o viață mai bună în prejurul nostru, plecând de la energia tinerilor. Și dacă tot astăzi este Ziua Tinerilor, cred că totuși e simbolic că nu am plănuit să aibă loc această emisiune fix astăzi, așa că e un semn că lucrurile încep să meargă într-o direcție bună și că următoarea generație va fi alături de noi și ne va plăcea ca să stăm în comunitatea suceveană, să stăm în zona de nord-est a României și să stăm în România. Domnilor, vă mulțumesc pentru acest dialog. Succes în continuare! Mulțumim! Mulțumim mult! Atât pentru astăzi, doamnelor și domnilor, numai bine!